găsit la un nou episod mai special. Deci, voi știți, toate jocurile costă bani. O să vă arăt. Minecraft. Costă 35 de ron. 35,99 de ron. Costă destul de mult Minecraft-ul. Ce de jocuri gen San Andreas, uite. San Andreas, las că mai mă pun să știu eu acum. Și o să vă arăt o aplicație care e 0 virus și vă îmbunătățește viața. Uitați. Deci, nu trebuie făcută. Intrați pe Google. Uite, am căutat eu aici ceva. Intrați pe Google. Hits. Happy Mode. Uite. Happy Mode. Este ar zice în română e Happy Mode, dar aici scrie Happy Mode în engleză. Dați. Ăsta trebuie să fie 100% Happy Mode, 100%. Dați OK. Mi se instalează, vedem aici. Dăm pe ăsta. Avem aici ăsta. Și e o aplicație destul de tare. Hai să vă arăt puțin. Cum ar fi aplicația. E destul de tare, eu zic. Asta e ceva reclamă. Am cumpărat. Nu costă niciun ban aplicația. Și e 0 virus. Poate nu mă credeți. E 0 virus. Uite. Nu vă dați după altceva. Aplicația asta e foarte bună. Uite, Minecraft-ul. Uite. Fără nicio problemă ți-l iei. Și ți-l dă și cu mode. Adică să fie alte chestii mai interesante pe el. Aici toate. Care sau aici ai normal, dacă vrei pe normal. Dar eu zic că e mai tare pe ăsta. Pe ăsta e cel mai tare. Ce te iau? Hai să uităm live aici. Toate jocurile, uite, ce te iau? Jocul e absolut gratis. Uite, o să fac un video cu jocul ăsta. Nu știu, dar când am timp o să fac un video. Că prima dată eu vreau să mă joc jocul ăsta. Aici. Nu dați pe ăsta. Și nici pe ăsta. Nu o să ne meargă. Ăsta. Și ăsta. Uitați. Astea-s dovezi. Uite. Așa. O să meargă jocul. Nu vă luați pe ăsta. Vă arăt eu care trebuie să dați. Uite. Ăsta nu trebuie. Deci nu vă puneți să luați. Ăsta poate vă merge, dar la omul ăsta, hai să vă arăt ce vi s-a întâmplat la omul care a instalat jocul. Mai arată poza aia? Nu mai arată. Hai să vă arăt acum ce s-a întâmplat cu ăsta. Eu am arătat asta. Uite. Asta m-am instalat și eu și tot asta m-a arătat și mie. Deci n-are rost să puneți ăsta că vă arată atâta prostii din astea. Eu nu am încercat pe ăsta de jos. O să instalez pe ăsta de jos și o să facem un video dacă mere. Dacă nu, asta e. Bun, cam acesta a fost episodul destul de interesant. Eu vă urez pa, pa.